Salut! Salut tuturor, sunt Vitalemi și bine am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Sper să vă placă canalul meu. Sunt și eu așa Litalemi, că mi-a plăcut numele și super mult ce am vrut. Am decis să las. Nu voi mai schimba, nu voi mai schimba poza. Voi lăsa totul așa cum este și da. Sper să vă placă, să vizionați chestii. Da. Și da. Sper să vă placă doar ce fac eu. Ok, nu ascult. Trebuie să stau aici. Nu o să-și dau la seama. Ia altă pe un alt canal. Bă. Hai. O să cad de jos. Ți-am zis că o să cadă jos. Azuki. Bă, asta are skin-ul lui Azuki. Nu vreau asteroid. Mai așteptăm. Hai, bă. Hai să ne uităm și noi la Skywars, deși ne-a... Aș fi vrut și un Rocket Land acum. Despre stațiune. Hai. De unde au ăștia skin ca mine? Cred că voi cam pierde. Cineva va pierde. Avem un arc. Hai facem și noi până la 18 minute. Bine că mă grăbi, frate, să-i dau. M-am grăbit, na. Că ce vrei? Așa, pleacă. Nici nu vreau căcănari. Căcănari. Hai, mă. Nu va fi numai ta.
Avem destule săgeți. Îl mint, frate. Și mai ales o să mă mintă el. Îl zic eu că o să mă mintă. Și o să mă atace când o să aibă ocazia. Nu trebuie să-i cred. Ai crezut că o să mă fac imbace cu el? Ok, deci cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Little Lemmy. Nu uitați de like, subscribe, share la prieteni dacă vreți. Și ne vedem într-un nou episod. Pa!